Hei! Salutare, bine v-ați la un nou episod din Counter-Strike, normal. Rău că nu filmăm Global Offensive, dar de cineva nu-și permite. Acela nu sunt eu! Foi! Să spune. Din două părți, 2 versus 1, erați 2 în două părți diferite. Da, și cu flash-ul. Te poți uita pe mine? Da, păi pe tine mă uit. Lasă acolo, nu, nimeni nu trebuie acolo. Care? O da plan la bomba? Nu știu. Bomba. De mei. Stero, pe undeva pe aici, nu? Nimic? Foi, mamă, ce vreau să iau. LOL, lel. Ne, nu vrei să vii cât ești cum ești și nu vrei să vii cât Respectați ladul pe care l-am. Să-mi filmez videoclipul. Nu respectam nimic, așa e el prof întotdeauna. Cel mai mare fragger pe care l-am văzut la Bă, dar nu ai așa mare lag. Totuși. Da, merge. Știi tu mie, ca să joci ce seta lumea. A, da, e acceptabil. Ladul nu prea te ajută. De ce scrii slash guns? Cine? Tu. Eu? Ce? Eu dădeam B, eu. Eu dădeam B. Nu, în chat mi apare slash guns. Eu dădeam B. Cred că e bine de setata, iurea. Ai bine? Se da. Habar n-am. Când mor vino câtă? Când mor și eu să vin tătă. Zic că niciodată. Vezi că acolo e, acolo e! Tocmai de-aia a sărit în față cu AVP-ul. AVP-ul avea? Da. Deci dacă a sărit așa cu AVP-ul, ori e wall, ori e aim. Nu e, nu. Ba e. Nu e. N-avea cum să sare așa și să ți dintre așa. B4-2. F1 cea. Ți-mi nu merge F1. Nu? Nu. Nu merge B-ul, scrie slash dance. Habar n-am ce. Care ești mă duce? A, tu ești ăla. Stai Linux. Mamă, cum l-au luat pe ID. Băi, bă, Dudă. Aim. E pe cine? Aim, empty. Aim, frate. L-am luat. Nu, frate, dar fă aim, adică nici nu se uită la mine. Mă streci. Tura viitoare. Bine. Bei cafe. Ah, mersi. Mai este un player. Ce? Mai e un player. L-am găsit. Acolo e. Bară? Mersi. Pe unde e? Eu acolo prin B. Acolo prin vin și eu. Postela lui Leana. Așa se numește unul? Da. Problem. Da. Cât de deștept să fii să spui numele ăsta? Rostela lui Nea. Dacă de coster să fie să spun nume din ăsta. 100%. Gata, mă, merge F1. E bine. Am Ce-ai dat dat, use key up și ok și gata. Trebuie dat use default. După aia apri și ok. Da, apli și ok. Neapărat. Mamă, cât la ram au. Bine că sunt deștept spre intrarea iurea. Frate, Măsa!
I-am dat un char de mici. Mai avea puțin rog. Am 8 cu 2. Corect. Ai luat pauza de la video? Da. Iep. E total corect și complet corect. Mamă, Corect? nu. Băi, nu cred! Prima dată, mă! GG! Rău. GG. Frate, viserul ăsta e prea bun pentru tine, nu meriți să stai pe el. El e prea bun pentru mine? Ce? El e prea bun pentru Te mine? luă, te luă? Cine să mă ia? Nu, vezi că dă diffuse! Vezi că dă diffuse! Ce mă, dar nu l-am auzit. Dădea diffuse. Cum ăsta, deci nu l-am auzit în proști. După aia mă Exact. bazam că l-aud. Căști. Mă bazam că l-aud. Pe mine nu te bazai. Așa este? Mă, ăsta. Am 13-4 pe primul loc. De pe server. Cel mai mult de pe server. Uite aici, unul are 14-5 acum, dar... Unde-i mă ăla? Ia cu 0 trebuia să-mi dea că am plantat bomba. Da? De ce? Da, nu știu că am plantat. Mă! Cum a ajuns asta aici? N-abar n-am. Și a ajuns prea repede. A avut lucru promițător. Ia unde ești tu să te filmez un pic pe tine. Nu filma, că acum mor. Da. Sigur mor. Sigur mor de fel. Hai că pot. Pot, pătră. Trage jos. E bine. Nu, nu luat altul. Hai, tare asta. Ia zi, nu-i tare. Fac picior, deci eu dau în el ca disperată și după aia le altul. Corect, așa e CSU. Doi. Hora. L-am luat pe țache și pe nenea ăla. Altul. Nu cred, patronul. E frumos am jucat aici. Bravo. Și ruș și tot. Aha. Ești și te? Nu, stero. Vezi că vine, Vezi că vine acolo, din B vine. Nihil sim de o. Da, acolo ți-am zis că era. Lăsați mapa. De ce să lăsăm mapa? Corect, de ce să lăsăm? Lăsați-mă mapa. Lăsați mapa în pace. Și eu vreau mapa. Vai, ce uel pe vali și mă să mai crede și admin. Măsa. 15-6. Cam mitus. Fugi că vine. Vali, rămâi acolo, Vali. Oi! Băi, nu cred. Hitler. Pe unde? Nu știu, eu mă pun pe acolo, pe la lună. Vezi dacă-s mulți. E, nu cred. Erau doi și nu știam cum trebuie să trag. Am ales persoanele restul. Asigurarea, greu. Mă! E hoț! Vine unul, sigur. Ah! Nu, e al meu atunci. Aha. Armă tutupeu. Cea mai bună armă.